Războiul cu harpa. Cum merge treaba, Zăhărel? Bine? Prost de tot! Cornul ăsta tâmpit nu vrea să se îndrepte! Îndreaptă-l tu, tati! Poate că nu e pentru tine, cornul francez, până la urmă florist cica lui tati. Urăsc toate instrumentele astea! Oh, nu! Dar comoara mea, lecțiile de muzică sunt plătite deja pentru următoarele 6 luni. Păi, desplătește-le! Cântatul e pentru fraieri! Eu vreau să fiu dirijoreasă! Copii, Wendy Winkle vrea să facă un anunț despre noua ei donație pentru arte. Așa e! Voi o să fiți orchestra mea, iar eu voi fi dirijoreasa voastră. Îmi trebuie bățul ăsta ca să vă pot dirija. Asta e pentru tine, asta pentru tine, asta e pentru Wayne și asta pentru Lucian. Succes! Tema pentru acasă e să studiați din greu. Concertul va fi luni. Liberi! Îți dai seama că harpa și sunetul ei sunt de obicei asociate cu imaginea îngerilor? Înseamnă că de asta o vrei tu, ca să fii un îngeraș și bucălar. Hei, puștiule, drăguță harpă! Hei, ce avem aici? E o harpă. Poți să intru? Te rog. O harpă mare pentru băiatul nostru mare. Las că o lustruiesc eu. Hei, fiule, putem să facem un duet? Alo? Poți să intru? Te rog. Pe vremea mea trebuia să ai rochie lungă și coroniță ca să te poți apropia măcar de o harpă. Wayne încearcă să facă apel la latura lui feminină. Tacă-ți gura, păpușel! Trebuie să mă duc să studiez. Ho-ho, are în mod sigur un temperament artistic. O să ajungă departe. Mami, tati, nu vreți să vedeți ce am primit eu? Nu fi ridicol, Lucian. Nu-i corect. De ce să nu iau eu harpa? Mi-aș fi dorit să o iei tu. Muzica lui Wayne e oribilă. Oamenii te observă dacă ai harpă, nu o prostie de trianglu. Știi, dacă asta ar avea corzi, ar fi o harpă perfectă pentru cineva ca mine. Minunat, nu mai cântă. Vezi? E observat până și când e tăcut. Tati, am nevoie de un scaun mai bun pentru harpă. Ca ăsta. Oh, așa e. Pardon. Mami, îmi trebuie floricele cu unt ca să-mi alunece degetele și băuturi foarte dulci pentru energie. Bineînțeles că-ți trebuie, ți le aduc eu sus. Trebuie să schimb pe canalul cu muzica pentru inspirație. Și am nevoie și de revistă. Trebuie să sprijin harpa pe ceva, nu? Acum țopăie pe ea. Păi ăsta e apus de harpă curat. Ai dreptate. Nu fi așa fericit. Nu sunt, doar că asta dovedește că nu sunt egoist, fiindcă îmi doresc harpa. Harpa are nevoie de mine la fel de mult. Bine, cum spui tu? La masă!
Nu pot nici măcar să ating harpa aia, nici vorbă să o salvez. Avem nevoie de o diversiune, Lucian. Wayne, vino încoace! Vreau să-ți arăt ceva! Repede, acum! Păstram asta pentru tine când ai fost mai mare, dar m-ai făcut atât de mândru cu harpa ta. Asta e prima mea pană de chitară. Tată, stai! Wayne a abuzat harpa. Ar trebui să fie pedepsit, nu să primească tocmai asta de la tine. Tatăl meu mi-a dat-o mie, așa cum eu ți-o dau ție. Aș dori să o păstrez cu grijă. Tată, scuză-mă, am devenit oare dintr-o dată gemenul invizibil? Tati? Tati, papușelul vrea să-mi fure instrumentul! Nu merge, Tony. Ăsta nu mai e un abuz de harpă. E neglijență vis-a-vis de copii. Ei, mai bine ai încercat să vezi partea bună în toată chestia asta. Și care e mai exact partea bună? Păi nu prea știu, dar ar putea fi pe undeva pe aici. Bună, Wendy! Cum de-a ajuns Wayne așa de bun la harpă? Are un dar natural. E moștenire de familie. Zău, vreau să mă duc să-l felicit. Oh, Doamne, chiar strălucitor! Sunt sigură că are toate șansele să câștige cursurile alea de muzică la concertul de mâine. Hei, nu pot să mă duc la lecțiile alea de muzică. Nu știu să cânt bine decât acasă. Atunci vine profesorul aici. Da, n-am cântat eu până acum. Uite, mami. E în regulă, Wayne. E normal pentru un geniu să mai aibă blocaje de creație. N-am fost eu. Au fost astea. Adică ai învățat-o pe ureche ascultând CD-uri? Fantastic! Și să-ți cheltui banii de buzunar pe lucruri educaționale? Chiar ești un băiat bun! Uite, să-ți iei niște bomboane! N-ați înțeles? Nu-mi pasă de harpă. Îmi place doar pentru că mi oferă niște chestii. Ce spuneam eu? Temperamental! Ai un viitor mare, fiule! Ha-ha! Harpă tâmpită! Mulțumesc, John! Nu e nicio problemă! Îmi place muzica! Mami, tati, a dispărut harpa! Lucian! Ai ceva de-a face cu asta? Nu, dar mulțumesc că m-ai observat și pe mine. Am mai încercat odată să o fure, dar l-a văzut Wayne. Oh, nu! O să pierd concertul din clasă! Uite, sunt sigură că ai să fii la fel de bun și la trianglu. Gata? Ajunge, Wendy, gata? Dar, Miss Hissy, nu l-ați auzit pe Wayne încă? Cântă! Vedeți, Miss Hissy, nu-i așa că e talentat? Da, dai lecții de muzică numai să facă liniște.